Salutare, dragi prieteni! În timp ce Uniunea Europeană pregătește cele mai dure sancțiuni împotriva Rusiei din ultimii 3 ani, China încearcă să atâțe războiul din Rusia, trimițând tot mai multe arme și ajutoare Rusiei, lucru pe care săptămâna trecută l-a recunoscut chiar ministrul Wang Yi, ministrul de externe al Chinei. În aceste condiții, Statele Unite ale Americii nu puteau să stea cu mâna în sân, mâine în sân, și, așa cum veți vedea, vor trimite astăzi, au luat decizia, președintele Trump a luat decizia să trimită mai multe arme Ucrainei pentru a se apăra, mai multe arme defensive, interceptate, rachete interceptare, Patriot, cât și alte arme defensive. Statul Major General confirmă atacul cu drone al SBS asupra unei fabrici de muniții de lângă Moscova. O știre foarte interesantă. Trump va trimite mai multe arme Ucrainei, spune acesta, după ce a văzut că a avut un eșec total în convorbirea telefonică din data de 3 iulie cu Vladimir Putin. SUA trimite Ucrainei arme defensive suplimentare, ne anunță, ne confirmă acest lucru și secretarul Departamentului Apărării al SUA, Sean Purnell. Trupele rusești avansează în regiunile Zaporozhye și Donetsk, potrivit analiștilor institutului, analiștilor Deep State, un think tank ucrainean, de încredere care ne prezintă zilnic avansurile armatei rusești și evoluțiile fronturilor în Ucraina. La final vă prezint, așa cum știți, hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și Deep State, cât și principalele informații ale analiștilor furnizate de analiștii think tank-ului american, Institutul pentru Studiul Războiului. Dar nu înainte de a discuta despre ceea ce spun experții care afirmă că Rusia atacă NATO, în timp ce China invadează Taiwanul. Și se afirmă că acesta ar fi un scenariu plauzibil. Și pornind de la acest scenariu sumbru, o să vă las și link-ul în comentarii, dar spicuim din această informație pentru că este foarte, foarte importantă și foarte, foarte interesantă. Dacă Beijingul ia măsuri împotriva Taiwanului, NATO s-ar putea afla în curând într-un război pe două fronturi cu China și Rusia, sau cel puțin așa crede secretarul general al alianței, Mark Rutte. Dacă Xi Jinping ar ataca Taiwanul, s-ar asigura mai întâi că el sună pe partenerul său mai mic în toată această situație, Vladimir Vladimirovici Putin, și ar spune: hei, eu voi face asta și am nevoie ca tu să-i ții ocupați în Europa, atacând teritoriul NATO, a declarat secretarul general Mark Rutte într-un interviu acordat publicației The New York Times din data de 5 iulie. Un astfel de scenariu ar echivala în toate sensurile cu un război global între superputerile lumii nucleare, însă mulți experți sunt de acord că acest scenariu nu este prea departe de realitate. Beijingul și Moscova și-au întărit alianța menită să detroneze SUA ca superputere globală, o cooperare nicăieri altundeva mai vizibilă decât în sprijinul Chinei pentru războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Între timp, NATO continuă să se confrunte cu războiul din Ucraina și cu diviziunile interne provocate de către președintele Trump. Ar fi în avantajul Chinei să alimenteze aceste tulburări, asigurându-se că atenția alianței rămâne divizată în timp ce Beijingul își urmărește propriile ambiții teritoriale. Dacă China ar decide că încorporarea Taiwanului în China prin forță este singura lor opțiune, ar face tot posibilul pentru a se asigura că atât Europa cât și America au de gestionat cât mai multe provocări dispersate, a declarat generalul major în rezervă al armatei australiene Mick Ryan pentru Kyiv Independent. Și avem acest articol foarte interesant, în această imagine îl vedeți, îl dăm un scroll pe el. Cine vrea să-l citească de aici, poate să-l citească de aici pentru că scrollez mai puțin. Dar vă recomand să intrați pe linkul din comentarii pentru a-l parcurge mult mai ușor și a-l parcurge în integralitate, a-l parcurge integral. Bun, mergem la știrea potrivit căreia UE, Uniunea Europeană, pregătește cele mai dure sancțiuni împotriva Rusiei din ultimii 3 ani, spune Baru. Ministrul francez de externe Jean-Noël Barrot a declarat că Uniunea Europeană, la inițiativa Franței
și în coordonare cu senatorii americani pregătește un nou pachet cu cele mai dure sancțiuni împotriva Rusiei de la începutul invaziei sale la scară largă în Ucraina. Într-un comentariu pentru canalul de televiziune francez TF1, ministrul a menționat că după propunerea președintelui american Trump de a stabili un armistițiu de 30 de zile susținută atât de Ucraina cât și de Statele Unite ale Americii, numărul atacurilor rusești asupra orașelor ucrainene a crescut de 5 ori. Nu mai poate continua așa, trebuie să se oprească. Pentru a realiza acest lucru, în coordonare cu senatorii americani, Europa se pregătește să introducă, pe baza propunerilor franceze, cele mai severe sancțiuni pe care le-am introdus în ultimii 3 ani. Acestea vor epuiza în mod direct resursele care îi permit lui Vladimir Putin să-și continue războiul. Nou pachet, spune Baru, se concentrează nu doar pe sectorul energetic, în special pe veniturile din exportul de petrol, ci și pe actorii financiari din Rusia și din afara ei. Acestea sunt entități juridice și persoane fizice care ajută Kremlinul să ocolească sancțiunile. Acesta este motivul pentru care Putin își păstrează capacitatea de a purta război în ciuda presiunii internaționale crescânde, spune Baru. Putin nu mai avansează pe front și se limitează acum la bombardarea zonelor rezidențiale cu drone și rachete. Acest lucru provoacă numeroase victime civile. Acest lucru trebuie să înceteze, a subliniat acesta. Statul Major General ucrainean confirmă atacul cu drone al SBS asupra unei fabrici de muniții de lângă Moscova. În noaptea de 7 iulie, adică azi noapte, 7 spre 8 iulie, unitățile forțelor de sisteme autopilotate ale forțelor armate ale Ucrainei, în cooperare cu alte componente ale forțelor de apărare, au atacat uzina chimică Krasnozavodsk, GSC, din regiunea Moscova. Se menționează că întreprinderea produce materiale pirotehnice și muniții, în special focoase termobarice pentru dronele de tip Shahed. O serie de explozii au fost înregistrate în zona orașului Krasnozavodsk, sper că am pronunțat corect, și deplasarea autospecialelor de pompieri în așezările învecinate. Ia să vedem despre ce e vorba. Se aud cum bâzie dronele ucrainene Lyuti. Iată-le. Și intră în picaj. Da. Și acum se vede... Da. Vedem și imaginea. Rezultatele pagubelor provocate de incendiu sunt în curs de clarificare. Forțele de apărare continuă să ia măsuri pentru a submina potențialul ofensiv al ocupanților ruși a Federației Ruse pentru a înceta agresiunea armată împotriva Ucrainei. Trump spune: vom trimite mai multe arme Ucrainei. Bună dimineața! Președintele SUA, Donald Trump, și-a anunțat intenția de a spori ajutorul militar acordat Ucrainei. Potrivit acestuia, acesta se referă în principal la armele de apărare. Trump, în timpul unei întâlniri cu premierul israelian Benjamin Netanyahu la Casa Albă, răspunzând la întrebarea unui jurnalist despre planurile de a trimite mai multe arme Ucrainei, președintele SUA a confirmat acest lucru. Vom trimite mai multe arme, trebuie să o facem, trebuie să se poată, ca Ucraina să se poată apăra. Sunt loviți foarte, foarte tare. Chiar acum va trebui să trimitem mai multe arme. Sunt în mare parte arme defensive, dar lovesc foarte tare. Prea mulți oameni mor în acel carnagiu. Trump a menționat și ultima sa conversație cu Putin, de ale cărei rezultate nu a fost mulțumit. Sunt dezamăgit, sincer, că Putin nu s-a oprit. Nu sunt deloc mulțumit de Putin. Statele Unite ale Americii trimit Ucrainei arme defensive suplimentare, spune și Pentagonul, confirmă Pentagonul. Departamentul Apărării al SUA a început să livreze arme defensive suplimentare Ucrainei. Declarația purtătorului de cuvânt al Pentagonului Sean Parnell, la ordinul președintelui Trump, Departamentul Apărării trimite arme defensive suplimentare Ucrainei, astfel încât ucrainenii să se poată apăra în timp ce noi lucrăm pentru a asigura o pace durabilă și a opri masacrele. Și v-am dat știrea
cu Donald Trump, care a confirmat și el acest lucru. Trupele rusești în acest timp își văd de treaba lor, avansează încet, dar continuu în regiunile Zaporozhye și Donetsk. Potrivit Deep State, în noaptea de 8 iulie, adică 7 spre 8 iulie, proiectul analitic Deep State ucrainean a relatat despre avansul forțelor de ocupație rusești în mai multe direcții simultan în regiunile Zaporozhye și Donetsk. Potrivit Deep State, rușii au avansat în orașul Kamenskoye din regiunea Zaporozhye, precum și în Yablonovka, Komar, Toretsk și Zaporozhye, cred că e Zaporozhye din regiunea Donetsk. O să vedem pe hărți acest avans, dacă este înregistrat, și așa cred că este. Intrăm chiar acum pentru a vedea avansul rusesc din această zonă. În primul rând intrăm pe zona Herson, se vede că este o zonă care din fericire nu a suferit modificări, dar dacă intrăm imediat lângă Zaporozhye, la sud de Zaporozhye, în zona Zaporozhye, vedem aceste mici, dar sigure avansuri rusești. Eu zic că aici este maxim 1 kilometru pătrat în total în aceste două zone, spre Kamianske, așa cum se poate observa în această imagine, și vom merge către Donetsk să vedem avansurile din acea zonă. Da, și se poate observa în această imagine aceste avansuri despre care vă vorbeam anterior. Sunt niște avansuri puțin mai mari, așa cum se vede Zaporozhye, deci nu Zaporozhye era, pentru că Zaporozhye este o regiune, regiunea de mai la sud. Zaporozhye, în această zonă, orașul Zaporozhye sau localitatea ce-o fi, eu zic că aici e un avans de aproximativ 7-8 km pătrați, iar aici undeva la 2-3. Deci undeva până în 10 km pătrați avans rusesc în această zonă. Nu este un avans foarte mare, dar așa cum au avansat zile la rând, uite, vedem și în zona Toretskului. O să mărim pentru a se vedea mai bine. Chiar lângă Toretsk și puțin mai la vest de Toretsk, mărim la 1 km pentru a vedea exact. În zona Toretskului au avansat, zic eu, maxim jumătate de kilometru pătrat, iar în această zonă se poate vedea un avans de aproximativ 3 km pătrați, 4 cu indulgență. Deci 5 km pătrați în această zonă și cu ceilalți 10 km din Donetsk sunt undeva la 15 km pătrați, exact ca și ieri. Ceasoviar este în continuare, așa cum se vede, stabil, la fel și zona de nord în Kupiansk, unde lucrurile sunt liniștite, așa cum se poate vedea din această imagine. Da? Pentru că n-au existat avansuri rusești în ultimele 24 de ore. Vovceanskul de asemenea este stabil. Dăm un ochi și pe Sumă-Hursk pentru a ne asigura că și aici lucrurile sunt stabile. Și așa cum se poate observa din această imagine, și zona Kurskului, zona Sumei, este o zonă stabilă. În continuare, ucrainenii dețin aceste două teritorii rusești, la Tetkino și în sud-estul Kurskului. Trecem la evaluarea campaniei militare ofensive rusești la data de 7 iulie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații, știri. Ministrul de Externe rus Sergei Lavrov a reiterat respingerea de către Kremlin a unui armistițiu și a cererilor neschimbate, inclusiv demilitarizarea și schimbarea regimului în Ucraina, adică moartea statului ucrainean. Asta își doresc rușii. Rusia își valorifică centrul Rubicon pentru tehnologii avansate, fără pilot, pentru a-și îmbunătăți capacitățile cu drone la nivelul întregului teatru de operațiuni, inclusiv în zonele prioritare de front
din regiunea Donetsk. Forțele rusești nu au întins încă paritatea cu programul inovator și profund integrat al dronelor pe care Ucraina îl are. Forțele ruse par să-și reprioritizeze operațiunile ofensive în direcția Pokrovsk și în detrimentul direcției Constantinivka, după câteva săptămâni de activități nereușite care vizau avansul spre Constantinivka. Aș mai adăuga la această știre cu paritatea, rușii trimit la grămadă sute de drone, așa reușesc să copleșească apărarea antiaeriană ucraineană. Ucrainenii trimit mai puține drone, dar drone mult mai evoluate tehnologic, care au o rază de acțiune mult mai mare și mai greu de doborât decât dronele rusești. Dar cu toate acestea, iată că reușesc rușii să epuizeze apărarea antiaeriană ucraineană prin numărul foarte mare, la hectar trimit, așa cum fac rușii de obicei. Vedem această hartă a Pokrovskului. Ministrul rus al transporturilor și fostul guvernator al regiunii Kursk, Roman Starovoit, se pare că s-a sinucis. Eu aș spune că l-au sinucis și pe ăsta. L-au sinucis rușii și pe ăsta. După ce președintele Putin l-a demis pe Starovoit din funcție, probabil din cauza rolului Ministerului Transporturilor în eșecurile Rusiei care au permis desfășurarea operațiunii pânză de păianjen a Ucrainei în iunie 2025. Putin ar fi putut plănui să-l pedepsească pe Starovoit, arestându-l pentru acuzații legate de perioada în care a fost guvernator al regiunii Kursk, pentru a evita recunoașterea eșecului Kremlinului de a preveni operațiunea pânză de păianjen. Forțele ucrainene continuă să efectueze atacuri la distanță mare, la distanță cu rază lungă de acțiune, împotriva bazei industriale de apărare a Rusiei. Așa cum v-am prezentat și ieri, statul major general ucrainean a raportat pe data de 7 iulie că forțele ucrainene, inclusiv elemente ale forțelor sistemelor fără pilot, au efectuat un atac cu drone împotriva uzinei chimice rusești Krasnozavodsk, din regiunea Moscovei în noaptea de 6 spre 7 iulie. De asemenea, au fost atacate uzina și rafinăria de petrol din Krasnodar și, bineînțeles, ați văzut foarte bine toate atacurile de ieri pe care vi le-am prezentat în materialul de ieri. Trecem la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, la data de 7 iulie și vedem în această zonă Tetkino, care în continuare este deținut de către ucraineni deja de atâta timp. Sumă, Lugansk, Constantinivka, Novopavlivka, Donetsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la mai multă lume. Mulțumesc mult!